Bun găsit, domnilor și domnilor, la interviul zilei. Vorbim cu domnul Nicolae Grigorescu, este sculptor din comuna Polu. Dragi, bună ziua, bine v-am găsit. Bună ziua, bine ați venit. Spuneți-ne, la ce lucrați în perioada aceasta, ce faceți? Momentan lucrăm la construirea unor coșuri de gunoi pentru comuna Polu. Facem coșuri solide, să nu se mai poată fura, practic au fost furate, am expus pe toată perioada, pe toată lungimea localității, coșuri de gunoi care au fost descompletate, așa că trebuie să facem ceva mai solid, să nu mai fie descompletate numerele coșurilor care ne reprezintă. Am înțeles, ce lemn folosiți? Folosim lemn de brad, care trebuie să-l prelucrăm. După cum se vede, băieții lucrează la șlefuire și să le adaptăm pentru construcție, pentru să facem coșurile. Ce alte obiecte ați mai făcut? La ce ați lucrat în decursul timpului? Ne referim la persoana mea. Am mai lucrat în construcții câte ceva, dar în mod special sculptură. Sculptură în lemn, manual. Ce, ne puteți spune câteva dintre lucrurile dumneavoastră? Nu știu, ce ați sculptat așa mai deosebit, să zicem? Mai deosebit. Am făcut sculpturi de porți, de stâlpi, cu troițe, icoane, la biserici, adaptări de catapeteazme, de exemplu. Ce facem? Sculptură în lemn, orice am prins. Ce mi s-a oferit. De unde pasiunea aceasta pentru sculptură? A fost o întâmplare când eram tânăr, când m-am mutat și eu la casa mea. Mi-a trebuit ceva, am mers la un prieten care făcea așa ceva. Mi-a plăcut ce lucrează, am fost fascinat și i-am cerut să mă ajute și pe mine să fac o lucrare mică. M-a ajutat cu scule și am continuat singur. Întâmplarea a făcut să vadă cineva, mi-a cerut să îi fac și lui și tot așa până am continuat să mai fac una, să mai fac una, o lucrare mică, o lucrare mai mare, până am ajuns la stadiul ăsta de sculptor în lemn. Sculpturi în lemn mai mari? Mari, da, mari și mai expresive. Am putea să spunem că ați început această activitate acum câți ani? 10 ani? Sau mai mult? 20. 20? Da, peste 20. Aveți 20. Un atelier acolo în spate, în toată regula, da, cu tot ceea ce trebuie. A trebuit să-mi fac, dar pentru că a fost o perioadă când am lucrat numai în atelier. Am lucrat la o mine de grafit și s-a închis, așa că a trebuit să fac ceva. M-am retras acasă, mi-am făcut atelierul și am lucrat o perioadă, după care m-am reangajat din nou. Doar în lemn de brad lucrați sau folosiți și alte lemn? Nu, sculptura în afară de lemn de brad. Lemnul de brad le excludem. Sculptura se face în tei, snuc, stejar, paltin, esență moale și esență tare, dar să nu fie ca și bradul să prezinte aștii, să crape. Cel mai mult cât ați lucrat la o astfel de sculptură? Cel mai mult o jumătate de an la o catapeteazmă, împreună cu un prieten care lucrează, Constantin Lupu, care lucrează tâmplărie. Ca să dureze mai mult ceea ce faceți dumneavoastră, nu știu, după aceea cum trebuie să întreținute? Trebuie să dată cu lac, povestiți-ne. Da, trebuie să întreținute. Ulei de in, de exemplu, și lac, depinde de ce lucrare este. Uleiul de in întreține, mai ales lemnul care este expus la soare, nu mai grabă și nu mai își schimbă culoarea. Trebuie dat în mai multe mâini, de exemplu, de mai multe ori. Trebuie să dăm o repetată. Pasiunea aceasta dumneavoastră este moștenită și de cineva din familie? Adică are cine să o ducă pe mai departe, dacă tot aveți un atelier așa mare? Deocamdată nu, așteptăm. Nu aveți? Nu. No. Prietenii au mai venit, da, așa, ca să-și petreacă timpul cu mine, dar nu ca să... Am avut câțiva copii acum 10 ani, dar nu a rămas niciunul. Am făcut ceva cursuri cu ei, nu a rămas niciunul să fie fidel de serie de sculptură. Momentan, în comuna Plovragi, eu și Costică mai suntem. Costică. Deci doar două persoane în toată comuna. Da. Dar de ce? Este dificil această pasiune?
mă refer la sculptură. Da, exact. Da, cere mult timp și mai ales este totul manual. Totul manual și necesită și timp și plictiseală și pentru alții, pentru mine nu. Timp să fie, facem. Momentan am câteva truiții de făcut, dar le fac printre picături. Cum am și eu timp când scap de la serviciu. Și tot așa. Pasiune, dragoste, dar și foarte multă muncă la ceea ce faceți dumneavoastră. Da, într-adevăr, muncă este. Este muncă. O să vedeți cum se lucrează, dar aveți răbdare. Da, păi să mergem în atelier, atunci să vedem la ce lucrați în acest moment. Da. Continuăm în atelierul sculptorului din Apollo. Fragii, spuneți-ne ce lucrări aveți aici. O icoană care este în faza de lucru, încă este neterminată, finalizată, trebuie șlăpuită la maxim și după aceea lăcuită. Și panoplii. Panoplii diferite, panoplii. Eu de obicei fac mai multe și omul are de unde să-și aleagă. Deci asta este mai mare? Asta este mai mare pentru un trofeu mai mare. Asta o panoplie cu flori. Iar aici cruci. Deci facem și cruci. Oamenii merg pe ideea acum că în viața de apoi o să-ți duci crucea și o să fie mai ușoară. Domnii care au comandat crucile astea sunt decedați de curând și trebuie să le termin, să le fixăm la cimitir, în comuna Baie de Fier. Înțeleg. Da. Cât de mult durează să faceți o astfel de cruce? 3 zile. În 3 zile? 3 zile. Dacă aș fi stat de cruce, dacă fac alte activități, cum mă apuc și eu timpul. Dar mai greu. Dar spuneți-ne ce se cere cel mai mult, ce se cumpără cel mai mult, nu știu, icoanele, de exemplu, aveți icoana aceasta? Nu se cumpără icoana, nu. Am încercat să merg cu ele, să le pun într-o piață undeva, merge mai greu, mai mult panoplii, sunt mai atrase și nu sunt nici scumpe. Depinde de mărimea lor. Din punct de vedere financiar, se merită ceea ce faceți? Se merită. Dacă ai timp să stai de ele, se merită. Munca cere și rezultate. Da, a început să prindă și un pic de valoare și sculptura. Înainte nu se prea cerea, dar acum se caută. Se caută, dar nu mai este timp. Când eram și aveam timpul necesar, nu prea aveam întotdeauna de lucru, dar făceam în avans. Îmi făceam din materialul meu și le-am vândut în timp. Și pe lângă salariu, mai câștigi ceva, mai faci ceva. Da, merge. Nu înțeles. Văd că mai aveți foarte multe sculpturi acolo în spatele dumneavoastră. Da, începute și neterminate. Când le vine timpul, atunci o să le finalizez. Și ramă pentru oglindă sau ce este aceea care este dată cu lac? Da, o ramă pentru oglindă. Nu înțeles. Da. Sculptați și obiecte pentru uscaznic, nu știu, ceva mai deosebit? Ați avut cerințe pentru așa ceva? Nu am avut. Din păcate eu nu am făcut și tâmplărie nu am făcut. Colegul meu și prietenul Costică Lupu face tâmplărie și trebuie să le, cum să spun, să le armonizăm, pentru că sculptura necesită și tâmplărie, iar tâmplăria fără sculptură e goală. Doar că el și sculptează și lucrează. El are un avantaj. Eu trebuie să apelez la el când am o lucrare de tâmplărie. Are și scule, s-a dedicat meseriei de tâmplar. Îl laud pentru că mă ajută foarte mult. Cred că ar trebui să vorbim și cu domnul. Ar fi frumos să mergeți. Da, aveți ce să vedeți. Are întotdeauna de lucru, are în avans pe un an de zile. De obicei. Da. Mulțumim. Mulțumim mult de tot.